Van a entrar caminando por acá. Trebuie să faci duș și pe păr. Și eu am explicat că nu pot să mă spăl pe păr. Suntem Alexandra și Adrian, doi dansatori români care călătoresc prin lume datorită meseriei lor. Bine ați venit la Dansatori prin lume! Hola din Mexic din nou! Astăzi vom merge într-un tur organizat să vedem Casa Tortuga. Casa Tortuga este un circuit de 4 cenote, sau în românește se citește cenote, care sunt lacuri naturale subterane, și sunt 4, se află toate într-un loc foarte bine organizat, este mai mult junglă și acolo s-au format pentru că sunt naturale și astăzi mergem să le vizităm. O să ne întoarcem din nou în Tulum, pentru că din Tulum intri în junglă și acolo sunt cele 4 cenote. Exact, se află la 10-15 minute de Tulum, noi suntem în Playa del Carmen. Acum așteptăm transportul, avem un transport inclus care ne ia de aici din Playa del Carmen să ne ducă spre Casa Tortuga. Sunt așa de emoționată! Suntem așa de emoționați pentru că ultima dată când am fost la cenote ne-a plăcut foarte mult și dacă a fost o cenotă și a fost atât de frumos, acum 4 trebuie să fie de cel puțin 4 ori mai mult, mai bine și mai frumos. Exact, am văzut poze când am cumpărat turul, am văzut poze și filmări și pe internet. Arată foarte frumos, să sperăm că vremea va fi la fel de frumoasă ca în Playa del Carmen, soare și cald și să vedem. Și să vedem ce să faci tu cu părul roșu dacă va trebui să intri în apă. Să sperăm că nu trebuie să intru cu tot capul în apă, pentru că această culoare roșie este greu de întreținut și nu pot să intru cu capul în apă. Am emoții, sincer, pentru cenotele astea, pentru că am văzut că toată lumea sare în cenotă. O să las astăzi pe Adi să sară în cenotă, eu o să mă bag cu mințică de pe margine. Nu știm cum este, vom vedea acum, să sperăm că pot să fac toate aceste de lucruri pe care vi le-am spus. Să vedem că vine autobuzul, că de data trecută ne aștepta el pe noi și acum este și 5-6 și nu e nimeni aici. Da, este ora 11, până acolo o să facem undeva la jumătate de oră, dacă până în Tulum am făcut 47 de minute, deci undeva la jumătate de oră o să dureze drumul, așa că să ne auzim din Tulum! Ne aflăm într-un minibus, este foarte strâmt, vă spun foarte sincer, deci stau efectiv lipită de acest scaun în față. Însă asta nu este cel mai important, destinația este cea mai importantă. Nu știu dacă putem filma de pe drum, că aceste geamuri au o chestie protectoare pe ele, care nu se vede clar afară. Așa că, dacă nu ne vedem de pe drum, ne vedem la Casa Tortuga. Ne-am oprit să ne luăm brățările de intrare și pe urmă ne continuăm aparent drumul cu autobuzul. Acesta e autobuzul cu care mergem, cu care am venit și mergem. Sincer, cred că ghidul avea deja brățările la el, dar în loc să ne le dea în microbus, ne-a oprit mai întâi la acest magazin cu suveniruri. Probabil a fost și o oportunitate pentru turiști să mai arunce un ochi la produse și să cumpere câte ceva. Mexicanii chiar știu să facă vânzare. Ne-am pus brățările și bineînțeles că Alexandra și-a cumpărat un protector de telefon pentru că nu are încă 2 acasă. Dar așa e când vine pregătit. Să ne urcăm în mașină, zic. Toată lumea e urcată. După încă aproximativ 5 minute cu microbuzul de la magazinul de suveniruri, am ajuns la intrarea principală de la Casa Tortuga. Este un parc natural cunoscut pentru cele 4 cenote ale sale, iar numele se traduce prin Casa Țestoasei, inspirat de țestoasele întâlnite în această regiune. Acesta este grupul. Ne îndreptăm spre intrare. Acum mergem spre recepție,
unde un ghid local ne explică regulile. Vestiarul și prânzul nu sunt incluse, iar dușul din cap până în picioare este obligatoriu înainte de intrarea în cenote, pentru protejarea ecosistemului. În momentul în care aud asta, eu fiind roșcată, am intrat în panică deoarece simt cum aventura mea se termină aici și că nu voi primi acces în cenote. 350 pesos o $22 los alimentos. Dos comidas y dos lockers. Acum plătim lockerul unde ne putem lăsa lucrurile și, bineînțeles, să și mâncăm la amiaz la acest bufet. Costă $22 de persoană. Stăm aici până la 5:30, așa că trebuie să ne lăsăm toate lucrurile. Am rezolvat și problema cu părul roșu, o să-și pună... Hai că e bine! Ai noroc că dacă nu stăteai pe bancă și mă așteptai. După ce am plătit, nu? Da. Aici ecosistemul este foarte important pentru ei și nu are voie nici un fel de, cum se numește? Spray, cremă să intre. Trebuie să faci duș foarte bine. Trebuie să faci duș și pe păr și eu am explicat că nu pot să mă spăl pe păr pentru că îmi va ieși culoarea aceasta roșie la duș. Problema nu era că iese culoarea la duș, e că iese în cenote. Așa că o să ne punem asta. Gata. Tu și David Popovici, pregătiți. Nu-mi vine să râd deloc. Dar deloc. Nu-mi place asta. Nu îmi place. Nu sunt... Poate dacă aș fi fost o... Înătător profesionist. Da, o înătătoare profesionistă, poate mi-ar fi plăcut. Uitați-vă și voi cum îmi stă. Foarte bine. Dar ca să-mi protejez Vezi părul, că e ca și cum ești cu părul tău, că e roșie. asta să înțeleagă toate femeile care au părul roșu. Nu avem o viață ușoară și uitați că sunt unele locuri unde chiar nu putem să intrăm din cauza culorii noastre de păr. Deci trebuie menținută și culoarea și ecosistemul și natura. Asta fac pentru natură și ecosistem. Mai bine decât să stai acolo pe băncuță. Și ai drept. Gracias. Deci que de copii. Familia, los que ya tengamos chaleco, vamos a pasar de este lado ya. Familia, de este lado, los que ya tengan chaleco para quitarlos. Ce frumos e. Mulțumesc, ești foarte mulțumesc. Înainte de a începe turul, primim vestele de salvare, care sunt obligatorii pentru toți vizitatorii, indiferent dacă știu sau nu să înoate, iar aceasta trebuie purtată pe tot parcursul turului. Îl urmărim pe domnul ghid să vedem unde ne duce. La primul cenote. Tot parcul ăsta. Sunt 4 cenote și am înțeles că mergem de la unul la altul. De este lado, por favor. And once you get in the water, please wait for me. I will take you inside. We'll do a little tour. We'll talk a little bit about cenotes and then we'll come back out here. Familia, en este cenote vamos a dejar los que tengan chanclas de este lado. Los que van a entrar al agua podemos ingresar saltando o caminando. Si vamos a caminar está muy resbaloso, entonces agárrense fuerte el barandal y una vez en el agua esperan por mí. Yo los voy a guiar dentro de la caverna. Vamos a hacer un pequeño recorrido, vamos a platicar un poco, vamos a tomar fotos y una vez terminada la plática y las fotos regresamos otra vez aquí. Prima cenotă pe care o vizităm se numește Campana și este o cenotă semi-deschisă. Mucho cuidado, guys, careful. Los que van a entrar caminando por acá, vamos a tratar de un barco pequeño, no vamos a hacer a little jump to get in the water. Hai, micuțu! Hai că nu e chiar așa rece. Vezi numai ca luneci acolo la intrare.
¿cuál está la tip? Familia, ¿cómo están ahí atrás, chicos? ¿Estamos listos? ¿Todavía no? Yo les recomiendo el lado derecho. Queden por donde yo estoy. Cuidado con la piedra abajo. Deja nu mai ajung pe jos. Odată intrați în interior, peisajul devine cu adevărat impresionant. Trecem pe lângă formațiuni de calcar create în mii de ani. Cele care coboară din tavan se numesc stalactite, iar cele care cresc de la sol sunt stalagmite. Apa cristalină, nuanțele de albastru și verde și razele de lumină care pătrund prin deschiderile din stâncă creează o atmosferă aproape ireală. Uitați și un liliac. Stă ascuns într-o mică grotă din tavanul cenotei și am reușit să-l filmez de foarte aproape. Ne continuăm traseul printre aceste formațiuni spectaculoase, având grijă să nu le atingem. Stalactitele se formează extrem de lent în decursul a mii de ani, iar orice contact le poate afecta procesul natural de creștere. Pe măsură ce înaintăm, apa devine tot mai limpede, iar priveliștea de sub apă este la fel de impresionantă. Ne apropiem încet de ieșire, după o primă experiență care ne arată cât de spectaculoase sunt cenotele din această zonă. Am ieșit din cenot. Da. Și Adi vrea să experimenteze prima săritură în cenot. Am terminat cu primul cenote, acum mergem la următorul. Avem de vizitat două cenote deschise și două închise. Am înțeles că ăsta care l-am făcut acum a fost închis. Vedem cum arată cele deschise. Ca să mergem dintr-o parte în alta, ne-am luat păpucii de apă și eu și Alexandra, domnul e obișnuit și fără păpuși. Curajos. Merge și așa. Cam asta este harta unde se află tot parcul, destul de mare. După ce aruncăm o privire pe harta parcului, ne continuăm traseul. În doar câteva minute de mers, ajungem la cea de-a doua cenotă a turului, cenota Dorca. Spre deosebire de prima, aceasta este complet deschisă și oferă o priveliște spectaculoasă asupra apei cristaline. Fiind o zonă mai deschisă și mai potrivită pentru not, aici vizitatorii pot renunța la vestele de salvare dacă doresc. Apa este limpede, răcoritoare și perfectă pentru câteva minute de relaxare. Poți sar de acolo, văd că, pentru că e deschis. Poți sar de aici, de unde sunt eu. Văd că domnul nu ajunge jos, deci este destul de mare. Sau poți intra în apă în mod normal, fără să sari, așa cum am făcut eu. Cobor pe scări, dar cu mare grijă pentru că sunt destul de alunecoase. În plus, cineva trebuia să se sacrifice și să rămână cu telefonul în mână ca să-l filmeze pe Adi sărind de pe fiecare piatră pe care o considera suficient de înaltă. Acum că a prins gustul săriturilor, Adi urcă la stânca de 3 metri. Uitați și voi cum se vede de sus. Ați spune că sunt 3 metri? Voi vedeți doar o săritură, dar în spatele camerelor au existat mai multe încercări. Se pare că eu sunt responsabilă pentru reluări, pentru că la 3, 2, 1, unul număra și celălalt sărea. Cum a fost? Foarte bine. Bravo! Trebuie să nu eziți. Ne luăm câteva minute să ne bucurăm de priveliște. Cu soarele deasupra, apa capătă nuanțe superbe de turcoaz, iar stâncile mari din mijlocul cenotei par și mai impresionante. Sincer, locul arată exact ca într-o carte poștală. Mergem la următoarea locație. Cea de-a treia cenotă se numește Tres Zapotes și are două căi de acces, pe scări, prin intrarea rușinii, sau prin săritură de pe platformă, prin intrarea curajului. Ia ghiciți ce a ales Adi. Deci până acum am sărit de la 1 metru, a fost bine, de la 3 metri jumate unde am fost înainte și acum asta este de 5 metri. Dar nu pare mai mult. Unde?
Cu aplauze la scenă deschisă. Aplauze la scenă deschisă. S-o simte mai tare 5 metri. Cam stai mai mult în aer. De sus pare cam același lucru, dar pentru că mergi 4 metri în jos, o simți la timpane. Și mergem așa încetuc până în partea cealaltă. După ce îl văd pe Adi sărind și eu mă sperii de 10 ori mai tare decât el, iar apoi îl văd plutind liniștit în apă, iau o decizie foarte importantă. Aleg intrarea rușinii, adică frumos, pe scări, fără emoții și fără teste inutile pentru inimă. Dă mâna. Opa! Și ca pe copii, îi împingem înainte. Opa! Deși am crezut că vom avea parte de o zi complet însorită, aici în Mexic, ploaia te poate surprinde în orice moment. Din fericire este foarte cald, iar noi suntem deja în apă. Roșu în cap. Ce, numai acum te-ai filmat de când am ajuns aici de 2 ore? După această dezbatere extrem de importantă, ne continuăm explorarea. Tres Zapotes este una dintre cele mai lungi cenote din parc, având peste 100 de metri în lungime. Apa este incredibil de limpede, iar în unele zone ajunge la aproximativ 8 metri adâncime, ceea ce o face perfectă atât pentru not cât și pentru sărituri. Și uite că se întâmplă inevitabilul. Adi mă filmează fără să-mi dau seama. Dacă observați ceva foarte roșu în apă, vă rog să presupuneți că este părul meu și să ignorăm complet existența căștii de not. Am terminat și cea de-a treia și acum mergem la ultima. Cam înorat, dar călduț. Și după asta o să mâncăm și atunci nu o să ne mai deranjeze vremea. Oricum suntem tot timpul în apă și atunci este foarte bine. Plouă în pădurea tropicală, dar plouă bine. O cantă! Sí. Ești șmecher acum că plouă și nu te uiți la păr, da? Acum ploaie sunt- ca niciodată. Acum sunt foarte liniștită prin ploaie. Uite Bine cine că e plouă. caldă, nu? Ai grijă că sunt mai multe pe aici. Să știi. De-aia m-am așteptat. Am ajuns la cea de-a patra și ultima cenotă a turului, Wisho, o cenotă complet închisă. Întunec aici tot mai mult, deci probabil nu o să pot să filmez prea mult. Păi și ce facem? Intrăm pe sub apă? Dacă asta e intrarea, ieșirea oare unde? Trebuie să mergem prin întuneric. Nu se vede nimic, numai la capătul tunelului se vede o luminiță. Ai făcut lumină? N-avem lumină aici, suntem subteran de tot. Te mai bine decât afară în ploaie. Dacă nu v-ați dat seama ce a fost și de unde au venit țipetele, explicația este destul de simplă. În interiorul cenotei Wisho avem parte de o mică surpriză. Ghidul își îndreaptă lanterna spre întuneric și pentru câteva secunde apare un jaguar. Din fericire este doar o sculptură, dar recunosc că în acel moment nu am stat să analizez prea mult situația. Jaguarul are un simbol foarte important în cultura maiașă, fiind asociat cu puterea, protecția și lumea spirituală. Într-o cenotă complet închisă cum este Wisho, prezența lui contribuie și mai mult la atmosfera misterioasă a locului. După această sperietură și după toate explorările prin cenote, vine momentul pe care îl așteptăm amândoi. Prânzul. După cum ați văzut la începutul videoclipului, noi am ales varianta care include și masa, așa că am ajuns la restaurantul din interiorul parcului. Și sincer, după atâta not în cazul meu și după atâtea sărituri în cazul lui Adi, ni se făcuse o foame serioasă. Aici funcționează un sistem de tip bufet asistat.
adică mergi cu farfuria, iar personalul îți servește preparatele alese. Noi am ales fajitas cu carne de pui, niște paste care arătau prea bine ca să le ignorăm și, bineînțeles, ceva murături. La băuturi erau incluse apa și limonada, iar noi ne-am ales limonada. Pentru mine, culorile din farfurie sunt importante. Poate sună puțin ciudat, dar îmi place ca mâncarea să arate plină de viață, cu ingrediente colorate și aspect apetisant. Parcă totul are un gust mai bun atunci când farfuria arată bine. Iar acum cred că este destul de evident cât de foame ne era. Dacă vă uitați atent, la un moment dat parcă uităm că avem camera pornită. Cu fiecare înghițitură ne uităm unul la altul, ne mirăm cât de bună este mâncarea. Nu știm nici acum dacă preparatele au fost chiar atât de bune sau dacă noi eram pur și simplu extrem de înfometați după atâtea ore petrecute prin cenote. Cert este că acest prânz a fost unul dintre cele mai bune, dacă nu chiar cel mai bun, pe care l-am avut până acum în Mexic. Sunt foarte mici. Adi este la a treia farfurie. Da. Din două bușcături. Îți plac? Eu sunt tot aici. După ce terminăm prânzul, ne dăm seama că mai avem destul timp la dispoziție până la transportul de întoarcere, care este abia la ora 5:30. Așa că profităm de ocazie și pornim să explorăm restul parcului. Hai că ajungem undeva. Ne plimbăm printre copacii tropicali și, sincer, recunosc, suntem cu ochii în toate direcțiile, în speranța că vom vedea câteva maimuțe. Din păcate, cred că ploaia le-a convins să rămână ascunse, pentru că noi n-am avut norocul să întâlnim niciuna. După o zi plină de not, sărituri și explorat cenote, avem câteva momente să ne bucurăm de tot ceea ce am trăit astăzi și să reflectăm la cât de repede trece timpul, la experiențele pe care le adunăm și la cât de norocos suntem să putem descoperi locuri ca acesta. Casa Tortuga ne-a impresionat și ne-a depășit așteptările. Chiar și cu ploaia care ne-a surprins pe parcurs, experiența a fost extraordinară și ne-a făcut să ne îndrăgostim de cenote. Și excursia noastră la Casa Tortuga de astăzi se încheie, este ora 5:30 și trebuie să ne întoarcem înapoi în Playa del Carmen, ne așteaptă turul afară. Ca să facem un rezumat, a fost o zi plină, am vizitat 4 cenote, fiecare diferită, una total subterană, una În întuneric. da, în întuneric, una pe jumătate subterană și 2 deschise. Cel mai frumos. Cele mai frumoase, da? A fost o zi plină, ne-a prins și ploaia, mamă și ce ploaie, ați văzut că ne-a prins. Avem numai cuvinte de laudă, Da, a fost sincer, foarte frumos. apa a fost super bună în toate cenotele. Am revenit înapoi la părul meu și la coafura mea pentru că, cum bine știți, nu am putut să intru în cenote cu părul așa roșu, a trebuit să mi-l acopăr sau să fac un duș înainte și, bineînțeles, la duș mi-ar fi ieșit din culoare. Așa că am avut noroc cu Adi, să vă spun sincer, azi dimineață mi-a spus: ia te rog frumos casca de înotător și soai la tine. Ce bine că am avut-o, că dacă nu, vorba lui Adi, stăteam așa de frumos pe băncuță până la ora 5:30 să aștept să plec acasă. Așa că, dacă m-ați văzut cu acea cască de înotătoare profesionistă ce am fost, să știți că acesta a fost motivul pentru care a trebuit să o port. Acum, toate aceste experiențe pe care le trăim, ne place să le împărtășim cu voi, de aceea le postăm și pe canalul nostru de YouTube. Și dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like și un subscribe și un comentariu să ne spuneți ce parte v-a plăcut cel mai mult. Până data viitoare, să ne auzim cu bine! Bye bye!